Un cuțit haios și interesant vine tocmai din Noua Zeelandă. Producătorul respectiv se numește Svjord. Iar cuțitul despre care vă vorbesc este un cuțit foarte simplu, care se numește Peasant Knife. Adică cuțit de țăran. Vine într-un ambalaj de carton destul de modest, pe care scrie International Svjord Peasant Knife și scrie Available only to first class peasant. Cu alte cuvinte, dedicat sau valabil sau nu știu cum să... numai pentru țăran de primă clasă. Și scrie aici: Are you good enough? Ești tu destul de bun pentru acest cuțit? Da? Iar pe cutie mai este desenat, bineînțeles, un țărănuș care stă acolo stă chiar pe un fel de canapea dintr-un cuțit și mănâncă dintr-o bucată de brânză, mi se pare mie, dintr-o bucată de Schweizer. Ok. Ce avem aici? Avem iarăși o broșură pe care scrie Peasant Knife, Svjord, la fel, available only to first class peasant, are you good enough, același desen, da, cu țăranul, foarte haios, dar aia și insist să vă arăt lucrurile astea. Iar înăuntru câte ceva despre, tot așa, ar trebui completate aceste, trebuie completat nume, prenume, foaie verde și trimis la o anumită adresă pentru a înregistra acest cuțit. Da? Iar cuțitul pentru țărani despre care vă vorbeam este acesta. Da? Eu recunosc că n-am mai avut până acum un astfel de cuțit, da? Așa numitul Extended Tang, adică are o lamă care iese din afara mânerului chiar și atunci când e închis. Extended Blade Tang se numește. Da? Este dintr-un oțel carbon de care eu n-am mai auzit până acum. 15N20. Nu știu mare lucru despre el. Am citit că duritatea se poate duce până la 54-55 pe scara HRC, adică o duritate destul de scăzută. Pe lama aici nu scrie decât țara, New Zealand, și numele producătorului Svjord. Altceva, nicio informație despre model, despre oțelul din care e făcut, nimic. Mecanismul de deschidere este aripă, o numesc ei, în sensul că pur și simplu apeși aici pe capătul lamei, da? Și se deschide. Iar mecanismul de blocare l-au numit Friction Lock. Teoretic nu are un mecanism de blocare, însă atunci când lama e deschisă și ții briceagul în mână, bineînțeles că apeși pe această extensie a lamei și nu-i dai voie să se apese. Da? Deci, cu alte cuvinte, dacă îl ții în mână și tai cu el, nu există riscul să ți se închide și să stai degetele, da? Pentru că efectiv îl ții tu cu mâna. Da? Mânerul este un fel de plastic foarte tare, foarte dur, se numește Zeitel. Ok? Este un cuțit ușor, are numai 74 de grame, lunguieț, da? Lungime de la un cap la altul are 21,2 cm. 21,2 cm. Lama nu este foarte lungă, are numai 8 cm. Da? Iar închis, de aici până aici, având în vedere că are bucățica asta, sunt vreo 4-5 cm, partea asta care iese, partea asta de lamă care iese în afară, are vreo 17 cm. Okay? Grosimea destul de modestă, 2,1 mm. La categorie l-am văzut trecut ca fiind briceag bun la toate. All purpose. Produs de firma Svjord din Noua Zeelandă, fabricat în Noua Zeelandă. Da? Deci este un cuțit original de la
mama lui. Este un cuțit care pe site-ul producătorului are o mică descriere și spune că este bazat pe niște modele folosite în Boemia și Bavaria acum 300-400 de ani. Ce vin ei să spună este că briceag de forma asta se foloseau în Bavaria și în Boemia acum 300-400 de ani. Da? Simpluț. Două șuruburi care efectiv țin plăselele, da? Aici este prinsă și lama cuțitului, pivotează în jurul acestui șurub și undeva aici în interior are un pin, un bolț din metal care să oprească lama în această poziție. Da? Cam atât. V-am zis, n-a venit prea bine ascuțit, m-am străduit eu puțin și am reușit să îi fac un tăiș acceptabil. Un cuțit drăguț, un cuțit de țăran, un cuțit interesant, un cuțit care este haios și care îmi place. N-am mai avut, e singurul cuțit pe care l-am așa. Ăsta este cuțit pentru țărani. Cu atât mai mult cuțitul este o unealtă și nu o armă.